merit să am timpul meu. Merit să îmi ofer mie mai întâi ceva ca să pot oferi celorlalți. Foarte mult timp, 6 sau 7 ani chiar după ce m-am apucat de meseria asta de trainer, am avut sentimentul că nu merit să am timpul meu. Și la un moment dat am mers cu avionul și poate ați mai auzit povestea asta și am fost frapat de faptul că stewardesa spune la un moment dat că în caz de pericol, dacă sunteți cu copii, puneți-vă mai întâi masca de aer condiționat vouă și după aia la copil. Pare contraintuitiv, nu? Nu ar trebui mai întâi să-mi protejez copilul și după aia pe mine? Păi cine să-l mai protejeze dacă eu mă sufoc? Nu? Același lucru se întâmplă și cu ceea ce vrei să obții. Dacă tu ai o misiune și vrei să contribui, să oferi celorlalți marea cu sarea, nu știu care e idealul tău, ai nevoie în primul rând tu de energie ca să faci asta. Și ca să ai această energie, meriți mai întâi să-ți acorzi timpul tău. Și pentru stabilirea obiectivelor, și pentru a mânca sănătos dimineață, și nu doar o cafea pe stomacul gol, și pentru a-ți plimba câinile, și pentru a-ți stabili obiectivele, și pentru, și pentru, și pentru. Gândiți-vă care sunt câteva activități pe care ați putea să le faceți dimineață în măcar 20 de minute, exclusiv pentru voi, în afară de mers la baie, că ai by default. Nu, exclusiv pentru voi. Poate fi vorba despre acest moment în care vă scrieți cele, să zicem, 10 obiective sau poate fi altceva. Dar faceți-vă acest serviciu. Gândiți-vă care sunt și puneți-le în aplicare. S-ar putea să fie cel mai important ritual personal pe care l-ați inventat vreodată pentru voi. Pentru că de el se leagă multe alte lucruri. Și repet, nu vorbesc exclusiv din postura unui om care face în fiecare zi chestia asta. Vorbesc din postura unui om care a experimentat asta și știu ce efecte are. Prima dată când am făcut, prima bucată de timp când am făcut lucrul ăsta, am avut atâta energie că nu mai știam ce să fac cu ea. Nu? Și sigur că după aia vin tot felul de urgențe și ne zăpăcim și trebuie să călătorim și uităm și așa mai departe. Dar putem face uz de ultima frontieră în ceea ce privește stabilirea obiectivelor. Și ultima frontieră în ceea ce privește stabilirea obiectivelor nu este stabilirea lor, ci gândirea de tip inevitabilitate. Teza pe care o are Bruce Lipton în cartea lui e absolut fascinantă. El este oarecum renegat de o parte a comunității biologilor pentru că nu a rămas în zona clasică a abordărilor științifice cu minți, dar a putut să demonstreze cu suficiente argumente că inteligența unei celule este unde? Membrană. Membrană. Și nu un nucleu. Cum marea majoritate a specialiștilor credeau până acum. Inteligența unei celule este în membrană și nu în nucleu. Ați auzit de teoria fractală? Care spune în esență că ceea ce e în mare e și în mic? Ceea ce se întâmplă la nivel micro, același tipar poate fi regăsit la nivel macro. Și atunci mi-am pus întrebarea, dacă inteligența unei celule este nu în nucleu, ci în membrană, atunci inteligența omului în creier? E dinăuntru în afară sau din afară înăuntru? Sau amândouă? Și mai mult decât atât, atunci când îmi stabilesc un obiectiv, îmi stabilesc acel obiectiv aici sau aș putea să-l stabilesc aici? Aș putea să fac în așa fel încât să-mi stabilesc un obiectiv în jurul meu și nu în interiorul meu? Ce s-ar întâmpla dacă aș aborda astfel? Ce s-ar întâmpla dacă aș avea această paradigmă? Cum s-ar schimba viața mea? Cum pot să fac, cu alte cuvinte, ca orice obiectiv mi-am propus să creez condițiile în jurul meu astfel încât îndeplinirea acelui obiectiv să fie inevitabilă? Succesul meu să fie atât de ușor de realizat datorită contextului pe care l-am creat sau condițiilor pe care le-am creat, încât să trebuiască să depun mai mult efort să le evit. Wayne Dyer povestește la un moment dat despre fiica lui, care avea un dar pentru a cânta. Îi plăcea foarte mult să cânte și i-a spus: tată, nu mai vreau să mă duc la școală să mă învețe să cânt oameni care n-au cântat în viața lor. Vreau să plec de la școală și vreau să înregistrez un album și vreau ca tu să mă ajuți. Și fiind înțelept, Wayne Dyer spune: fata tati, te rog să te contempli
ca fiind înconjurată de condițiile pe care vrei să le produci. Trece o lună și fiică s-al sună și îi spune: tată, am o problemă. Știi formația aia pe care vroiam să o angajez ca să înregistrez albumul? Da. Tată, m-au părăsit. Nu știu ce să mai fac. Ajută-mă. Fata tatii contemplă-te ca fiind înconjurată de condițiile pe care vrei să le produci. Închide telefonul, se contemplă, sună peste o săptămână: tată, n-ai să crezi ce mi s-a întâmplat. O altă formație care era și mai bună decât formația cu care vreau să înregistrez, tocmai a fost refuzat un contract și eu am aflat de chestia asta și m-am dus și m-am întâlnit cu ei și sunt foarte încântat să lucrăm împreună. Este extraordinar! Mai trece o lună. Tata, am o problemă. Nu mai am suficiente fonduri ca să plătesc formația asta, pentru că ăștia sunt mai scumpi decât aia care erau, așa că am ajuns acum într-un blocaj financiar din nu mai știu ce să mă fac. Fata tatei contemplă-te ca fiind înconjurată de condițiile pe care vrei să le produci. Da, păi de asta te sun. Mi-am pus întrebarea: e ok, e foarte mișto să te contempli. Asta e ca aia cu filozoful care caută o pisică într-o cameră întunecată în timpul nopții cu lumina stinsă și pisica nu e acolo. Și vine un jurnalist și găsește pisica chiar dacă nu e acolo. Cum putem face ca nu doar să contemplăm? Cum putem face ca să creăm condițiile? De ce doar să mă contemplu ca fiind înconjurat de condițiile pe care vreau să le produc, când pot să produc condițiile de care vreau să fiu înconjurat? Că spunea Licea, nu vrei să rămâi încremenit în proiect? Nu! Vreau să produc condițiile de care să fiu înconjurat. Știu că sună un pic filozofic, dar să vă dau un exemplu personal. Prietenul meu, Mihai, mi-a adus niște uleiuri eterice ca să pot vorbi astăzi, că am avut o răgușeală de 4 zile, n-am putut vorbi deloc. Și mai întâi m-am contemplat, trezându-mă dimineață, încălzind apă, picurând uleiul de salvie în apă, punându-mi un prosop în cap și după aia trăgând... Sincer, nu-mi place, dar mă ajută, dar aburul ăla pe nas. Și după ce m-am contemplat, am constatat că am șanse destul de mici ca dimineață, la prima oră, să fac chestia asta. Și atunci am început să găsesc metode prin care să creez condițiile pe care vreau să le produc. Și un exemplu extrem de simplu ăsta, foarte simplu, m-am dus și am pus un bol lângă aparatul de apă, că am. Am pus un bol lângă aparatul de apă și am pus un prosop lângă aparatul de apă. Important. La ora aia din dimineață e foarte important să ai totul la îndemână. Și am pus uleiul lângă bol. Da? Ei, de obicei dimineața am o rutină când mă trezesc, când am gâtul uscat, mi-e foarte sete și deci am nevoie să mă duc să beau apă. Cum în București nu te duci să bei apă de la robinet, ci te duci să bei apă de la dozator, dacă ai. Am. Mi sete și mă duc la dozator. Când ajung la dozator, dau cu nasul în condițiile pe care vreau să le produc. Și atunci am o mișcare, luat prosop, pus în cap. A doua mișcare, luat bol, băgat în aparat, până când îți umple pe jumătate cu apă fierbinte. Pus bol pe masă, a treia mișcare, picurat a patra mișcare, băgat nas în bol. Ei, am șanse mult mai mari ca în fiecare dimineață să fac exact acest lucru decât aș fi avut dacă doar m-aș fi contemplat, ca fiind înconjurat de uleiurile pe care vreau să le produc. Ați prins ideea? Deci, sunt lucruri pe care poți să le faci. Vrei să te speli pe picioare dimineață, pune ligheanul cu apă unde te dai jos din pat. Fă lucrurile astfel încât să-ți fie extrem de ușor ție și să faci ca îndeplinirea obiectivelor să fie mai ușoară decât evitarea lor.